după Ioan la capitolul 1 de la versetul 14 până la versetul 18. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi și noi am privit gloria Lui, o glorie întocmai ca gloria singurului născut din Tatăl, plin de har și de adevăr. Ioan a mărturisit despre El și a strigat zicând, El este acela despre care ziceam eu, cel ce vine după mine este înaintea mea pentru că era înainte de mine. Și noi toți am primit din plinătatea Lui și har după har, căci legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu, singurul Lui Fiu născut, care este în sânul Tatălui, acela L-a făcut cunoscut. Amin. Acum pentru studiu biblic, la Evanghelia după Ioan, capitolul 1, în dimineața aceasta, titlul lecției de la școala duminicală este Identitatea Fiului Lui Dumnezeu. Cine este acest? Cine este Fiul Lui Dumnezeu cu adevărat? Care este identitatea Lui? Evanghelia după Ioan este a patra evanghelie și se deosebește puțin de celelalte, de primele trei. Primele trei evanghelii adesea sunt luate împreună și se vorbește despre ele ca despre un grup unitar și ele se aseamănă foarte mult, foarte multe relatări din primele trei evanghelii se aseamănă dintr-una cu cealaltă și au foarte mult conținut comun. Din cauza aceasta, uneori ele sunt numite evanghelile sinoptice. Nici nu se mai spune uneori evanghelie, se spune cele sinoptice. Toată lumea care studiază teologie sau cuvântul știe, e vorba despre primele trei evanghelii. Ele sunt foarte asemănătoare în conținutul lor. Dar Evanghelia după Ioan este puțin diferită de ele. Nu intră în grupul acesta al evanghelilor sinoptice. Are unele lucruri care nu apar niciunde în primele trei evanghelii, ci doar aici în Evanghelia după Ioan. Lucrul acesta este important pentru că dacă nu ar fi apărut în Evanghelia după Ioan, nu le-am fi știut. În primele trei evanghelii nu apar aceste lucruri despre viața și lucrarea Domnului Iisus Hristos, ci unele lucruri apar doar în Evanghelia după Ioan. De exemplu, n-aș vrea să lungesc mult asta, dar primele patru capitole din Evanghelia după Ioan conțin informații care nu apar niciunde altundeva în primele trei evanghelii, despre viața și despre lucrarea Domnului Iisus Hristos. Într-un fel, primele patru capitole din Evanghelia după Ioan sunt unice. Am să vă dau câteva subiecte care apar aici și nu mai apar în celelalte evanghelii. Această prezentare a cuvântului din primele versete din capitolul 1 din Ioan, la început era cuvântul și așa mai departe, această prezentare nu apare niciunde în celelalte evanghelii în forma aceasta. Cuvântul lui Dumnezeu, apoi mielul lui Dumnezeu, așa cum îl vede Ioan, iată mielul lui Dumnezeu, este expresia doar specifică Evangheliei după Ioan. Unul dintre cele mai importante pasaje care apar doar aici, primii ucenici, mântuirea lor, Andrei, Petru, Natanael, Filip, numai aici apare în versetul 35, primii ucenici din capitolul 1. În celelalte evanghelii avem pe Andrei și pe Petru, fratele lui, l-a pescuit, Domnul Iisus trece pe acolo și zice, veniți după mine, vă voi face pescar de oameni. Dacă vă uitați, este o întâmplare diferită aici. Spune că ei s-au dus, Andrei era cu alt ucenic de-a lui Ioan Botezătorul și s-au dus să vadă unde locuiește Domnul Iisus și au văzut și au rămas cu el și Andrei l-a chemat și pe fratele lui Petru și apoi pe Natanael și apoi pe Filip. Acesta este momentul mântuirilor. Și acela cu chemarea să fie făcut pescar de oameni este momentul chemărilor în lucrare, predarea lor în lucrare. Sunt două momente diferite. Ei nu au fost mântuiți atunci, ei au fost mântuiți înainte, dar cu toate că au fost mântuiți, s-au întors la viața lor. Au lucrat cu tatăl lor pentru bani, cu cei care erau plătiți și la un moment dat Domnul Iisus a zis, lăsați asta și veniți după mine. Și atunci au predat toată viața în lucrare. Doar aici întâlnim această relatare a mântuirii lui Andrei, lui Petru și a primilor ucenici. Apoi în capitolul 2, nunta din Cana, acest foarte cunoscut eveniment, nunta din Cana, în care Domnul Iisus a schimbat apa în vin, este doar aici în Evanghelia după Ioan întâlnit. Este trist că oamenii își amintesc doar de schimbarea.
schimbarea apei în vin, dar unul din versetele principale de aici este ceea ce spune Maria, spune tot ce vă va zice El, faceți. Acesta este versetul cu care Dumnezeu l-a cercetat pe fratele Mihai Țente și l-a chemat la Hunedoara ca și misionar și el a fost aici de mai multe ori și ne-a mărturisit asta, tot ce vă va zice El, faceți. Da? Numai aici întâlnim această întâmplare, nunta din Cana, apoi întâlnirea Domnului Iisus cu Nicodim și învățătura despre nașterea din nou. Numai aici întâlnim această întâmplare. Da? Femeia din Samaria, în capitolul 4, numai aici întâlnim această întâmplare. Domnul Iisus trece prin Samaria, se întâlnește cu femeia de la fântână și vorbește despre izvorul apei vii și mai mulți samariteni sunt mântuiți. Numai aici întâlnim. Le spune, le dă o lecție ucenicilor săi și le spune, eu am o mâncare pe care voi nu o cunoașteți. Mâncarea mea este să fac voia Tatălui, să împlinesc lucrarea care m-a trimis El să o fac. Iată, sunt niște întâmplări foarte cunoscute, dar nu le întâlnim niciunde în celelalte evanghelii, doar aici în Evanghelia după Ioan. Deci, ca și total, Ioan încheie, Ioan Apostolul, încheie descrierea completă a Domnului Iisus din cele patru evanghelii, portretizându-L pe Domnul Iisus ca Fiul veșnic al lui Dumnezeu și scoțând în evidență divinitatea Lui. Deci, dacă privim și facem o recapitulare, dacă privim la Iisus din toate direcțiile, asta este semnificația cifrei 4. Cifra 4 înseamnă din toate părțile. Din toate părțile Pământului. Din nord, din sud, din vest, din est. Nu poate să rămână nimic nevăzut, nimic neacoperit. De asta avem patru evanghelii. De asta avem patru portrete a Domnului Iisus Hristos. Văzut și din stânga, și din dreapta, și din față, și din spate. Adică este complet acoperit. Este complet văzut. Și Ioan este a patra evanghelie și încheie. Da? Până acum a fost văzut, hai să zicem, din stânga, din dreapta, din spate și acum se încheie toate aceste patru laturi și vedem completarea portretului. Aceasta este imaginea pe care noi o avem acolo pentru studiul biblic de anul acesta, în cele patru portrete ale Domnului Iisus și Evanghelia după Matei, prima Evanghelie, îl portretizează ca fiind regele iudeilor, leul, este chipul leului din Iuda, fiul lui David, regele care trebuia să vină, fiul lui Avram, evreul. A doua Evanghelie, Evanghelia după Marcu, îl portretizează pe Domnul Iisus ca și rob, ca și slujitorul perfect. Este scrisă pentru romani, care erau stăpânitori în vremea aceea și le arată pe Iisus, care deși este rege, este gata să lase la o parte înălțarea sa și să facă pe robul tuturor. Fiul omului a venit ca să slujească, nu ca să îi se slujească. Și a venit să-și dea viața pentru mulți. Vedeți, noi de multe ori, chiar și noi creștini, suntem interesați mai întâi de persoana noastră. Să am eu de lucru, să am eu unde să-mi plec capul, să-mi fie mie bine, sănătatea mea să fie așa. De multe ori suntem interesați de noi mai întâi. Vorbim despre noi, ne plângem despre nevoile noastre, despre problemele noastre, despre cum ne îndreptățesc alții pe noi. Totul este despre noi. Eu. Fiul omului a venit ca să slujească, nu să îi se slujească. El a venit să fie robul tuturor, slujitorul perfect în Evanghelia după Marcu. De aceea acolo nu avem genealogie, pentru că nu era important al cui fiu este. Este doar un rob. În Evanghelia după Luca a fost prezentat ca fiind fiul omului, înapoi până la Adam, primul om, este fiul omului, este omul perfect. Omul perfect. Iată omul, a spus Pilat. N-am găsit nicio vină în el. Ce rău a făcut? Omul perfect, fiul omului. Și acum, în Evanghelia după Ioan, el este prezentat ca fiind fiul lui Dumnezeu, veșnicul Eu Sunt, adică Yeshua sau Jehova, Eu Sunt. Din nou, fără genealogie, pentru că a existat dintotdeauna, nu a avut început și nici sfârșit. Este Fiul veșnic al lui Dumnezeu. Deci, Evanghelia după Ioan accentuează latura divină a lui Iisus. Nu uitați că vorbim despre Iisus. Ce înseamnă Iisus? Înseamnă că este om. Da? Este Iisus din Nazaret.
Este numele lui de om, cum sunt eu Florin și cum sunteți dumneavoastră. Dar Ioan accentuează latura divină a lui Iisus din Nazaret, completând cum nu se poate mai bine portretul său de rege, serv, omul perfect, servul perfect, regele perfect și acum acesta este Fiul lui Dumnezeu, este Dumnezeu adevărat. Cine este de fapt acest Fiu al lui Dumnezeu pe care îl prezintă Ioan? În Vechiul Testament, de exemplu, uneori Israelul ca și națiune este personificat și se vorbește despre el ca fiind Fiul lui Dumnezeu, Fiul meu. Dumnezeu vorbește despre Fiul meu referindu-se la Israel ca și națiune. Da? Alteori, îngerii sunt numiți Fiii lui Dumnezeu. Cartea Iov vorbește despre Fiii lui Dumnezeu, erau adunați la oaltă în cer și a venit și Satana în mijlocul lor. Da? Îngerii sunt numiți într-un fel Fiii lui Dumnezeu. Dar cine este acesta? Cine este Iisus? Cum adică El este Fiul lui Dumnezeu? În același fel cum era numit și Israel, în același fel cum era numit și îngerii sau alții slujitori al lui Dumnezeu? Cum adică este El Fiul lui Dumnezeu? Care este identitatea Lui? De unde a venit El? La început, liderii religioși L-au desconsiderat pe Iisus, crezând și numindu-L doar Fiul Tâmplarului din Nazaret. Nu poate să fie cineva important. Cine să fie ăsta? Este doar Fiul unui Tâmplar din Nazaret. N-a avut nicio școală, nu are nicio recomandare importantă în lumea noastră. Da? Este doar Fiul Tâmplarului din Nazaret. Dar apoi, liderii religioși au realizat că El este mai mult decât atâta și au început să zică, nu știm de unde vine. De unde vine acesta? Nu înțelegem. Are așa de mare autoritate, dar nu știm de unde vine. Dacă citim în capitolul 9, Evanghelia după Ioan, capitolul 9 și versetul 29, Ioan 9, 29, ei spun, știm că Dumnezeu a vorbit lui Moise, dar acesta nu știm de unde este. Nu știm de unde vine. Nu înțelegeau originea, nu înțelegeau identitatea. La început l-au desconsiderat, au zis că este doar un om, Fiul Tâmplarului, și după aia au înțeles că este mult mai mult, dar nu înțelegeau cine este și de unde vine. Deci, cine este acest Fiu al lui Dumnezeu și de unde vine El? Aceasta este lecția din dimineața aceasta, identitatea Fiului lui Dumnezeu. Hai să vedem cum îl prezintă Ioan. Mai întâi, în primele versete din capitolul 1, îl prezintă ca fiind cuvântul lui Dumnezeu. Cine este Iisus? Este cuvântul lui Dumnezeu. Cum adică? Uitați ce spune în versetul 1. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Descrierea lui Ioan despre Fiul lui Dumnezeu începe prin prezentarea cuvântului, care nu este doar un concept sau o metaforă personificatoare, acest cuvânt. Dar înțelegem că este chiar o persoană. Nu este doar ceva. Nu este doar o carte. Nu este doar o scrisoare. Nu este doar un obiect, ceva, cuvântul lui Dumnezeu, căreia Ioan vrea să-i atribuie niște trăsături de persoană, să personifice. Nu. Este mai mult decât atât. Este cineva. Este chiar o persoană. Dacă observăm, Ioan 1:1 este foarte asemănător cu primul verset din Biblie, cu Genesa 1:1. Ioan 1:1 comparat cu Genesa 1:1. La început, amândouă încep așa, și Evanghelia după Ioan și Genesa, la început. Și este vorba despre același început, nu este vorba despre alt început. Se referă la același timp, la același eveniment, la început. Care început? Începutul acestei lumi, începutul acestui univers, începutul acestei creații pe care o vedem noi astăzi. Această creație, această lume, acest pământ, acest univers a avut un început, n-a existat dintotdeauna. Și la acel început, în cartea Genesa ni se spune ceva și Ioan ne spune și el ceva, despre același început vorbește. Începutul acestei creații, începutul acestei univers. Și în Genesa spune că Dumnezeu era la început. Așa începe Genesa 1:1. La început, Dumnezeu. De
Deci Dumnezeu exista la acel început. În momentul în care a fost creat acest univers, Dumnezeu deja era. Înainte să fi fost orice alt lucru, Dumnezeu era acolo. La început Dumnezeu. Ioan 1 ne spune că acest cuvânt era de asemenea acolo la început. Nu doar că era, la început era cuvântul, dar ne spune că acest cuvânt era cu Dumnezeu. Dumnezeu era la începutul universului și mai era cineva, cuvântul. Cuvântul era și el cu Dumnezeu, amândoi erau acolo. Dumnezeu era unul, cuvântul era altul și amândoi erau, existau la începutul acestui univers. Și Ioan 1 ne mai spune mai mult decât atâta că acest cuvânt era Dumnezeu. Nu în sensul că era un alt nume pentru Dumnezeu și de fapt era una și aceeași persoană. Nu, erau două persoane. Cuvântul era cu Dumnezeu. Dar cuvântul era egal cu Dumnezeu. Era aceeași esență cu Dumnezeu. Era Dumnezeu în esență. Nu era același Dumnezeu în persoană, nu era aceeași persoană, ca și cum spune, a, atunci îl numeam Dumnezeu, acum îl numim cuvântul, este unul și același. Nu asta vrea să spună. Vrea să spună că este Dumnezeu în esență, este egal cu Dumnezeu despre care vorbește Genesa la început. Erau două persoane, amândoi erau la început. Dumnezeu era și cuvântul era, cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era egal cu Dumnezeu. Cuvântul era la fel în calitate, în esență, ca și Dumnezeu, asta spune Ioan. Mai mult, în versetul 3 din Evanghelia după Ioan, de fapt, hai să vedem și versetul 2. El era la început cu Dumnezeu. Este o altă întărire a faptului că nu era o singură persoană, ci erau două persoane, dar erau identice ca și calitate, ca și esență. Nu era unul mai mare decât celălalt sau unul mai mic decât celălalt. Da? Aveau aceeași divinitate, aceeași dumnezeire. Deci, el era de la început cu Dumnezeu. Și versetul 3 spune că toate lucrurile au fost făcute prin el, despre cuvânt este vorba aici, și nimic din ceea ce a fost făcut n-a fost făcut fără el. Deci, la începutul creației, la începutul tuturor lucrurilor pe care le vedem noi astăzi, la începutul acestui univers, era Dumnezeu, era cuvântul, două persoane, aceeași calitate, aceeași esență, aceeași nivel de Dumnezeu, erau egal unul cu altul și prin cuvânt a fost creat universul. Toate lucrurile au fost create prin el, ne spune Ioan. Au fost făcute prin el. Deci cuvântul acesta este creator. Cum asta? Păi asta ne spune și în Genesa, nu? Dumnezeu a zis. Când Dumnezeu a zis, a folosit cuvântul. A poruncit să fie lumină. Și așa a fost. Noi zicem multe lucruri, dar nu se întâmplă, nu-i așa? Cuvântul nostru nu are aceeași putere. Cuvântul nostru nu este viu, nu este creator, nu este puternic, dar cuvântul lui Dumnezeu este viu. Dumnezeu a zis și așa a fost. Dumnezeu a zis și așa a fost. Astfel a fost ziua întâi, astfel a fost ziua a doua, astfel a fost ziua a treia. Cuvântul este creator. Vedeți, acest cuvânt este viu, este dătător de viață. Cuvintele noastre n-au putere să miște lucruri. Să dea viață, să facă lucrurile inerte, să se miște. Dar cuvântul lui Dumnezeu este viață, este Duh, este dătător de viață. Și Ioan spune asta în versetul 4. În el era viața și viața era lumina oamenilor. Deci acest cuvânt este viu, pune lucrurile moarte în mișcare, lucrurile care nu se mișcă le face să prindă viață. Este creator. Cum numim noi această carte? Biblia, da? Sau îi mai spunem cuvântul lui Dumnezeu. Vreau să înțelegem că de multe ori noi nu ne uităm cu acești ochi și cu această înțelegere la această carte. Această carte, această Biblie nu este doar o carte. Această Biblie este o persoană. Amin? Este viu, este cuvântul lui Dumnezeu. Acum știm cu toții că diavolul încearcă să falsifice cuvântul lui Dumnezeu. Nu,
de astăzi întotdeauna. Și astfel au apărut mulți profeți mincinoși și sunt mulți profeți mincinoși și caută să falsifice și să reproducă cuvântul lui Dumnezeu. Nu toate cărțile care spun că sunt Biblie, sunt Biblie sau sunt cuvântul lui Dumnezeu. Dar noi știm și Dumnezeu are puterea să vegheze ca atunci când un om vrea cu toată inima să cunoască pe Dumnezeu, Dumnezeu îi aduce cuvântul lui adevărat. Amin? Și Dumnezeu are putere să-i aducă cuvântul lui adevărat. Și Dumnezeu ni l-a adus așa nouă și noi știm că acesta este cuvântul adevărat pentru că am văzut puterea lui în viața noastră. Amin? Cuvântul acesta ne-a transformat viața. Cuvântul acesta ne învață pe ce căi să mergem. Vedem că are putere în viața noastră. Este mai mult decât o carte. Amin? Aceasta este Biblia. Este cuvântul lui Dumnezeu. Nu este doar un obiect. Nu este doar o carte veche, nu este doar o carte sfântă, ci este o persoană, este cineva, nu doar ceva, este cineva care este viu și lucrător. Când Dumnezeu zice, cuvântul lui nu se întoarce fără rod. Așa se întâmplă. Pentru că acest cuvânt este viață, este dătător de viață. Dacă citim în Coloseni, capitolul 1, ca și cunoștință generală pentru dumneavoastră, Coloseni, capitolul 1, este o revelație în care se descoperă acest Fiu al lui Dumnezeu și minunăția Lui și strălucirea Lui. Multe versete de aici arată divinitatea lui Isus. Dar acum o să citim versetul 16 și 17. Coloseni 1, 16 și 17 spune: pentru că prin El, prin Isus, au fost create toate lucrurile, Dumnezeu a zis, prin cuvânt, prin Isus, da? Toate lucrurile, cele care sunt în cerul, cele care sunt pe pământ, cele văzute și cele nevăzute, fie tronuri, fie domnii, fie stăpâniri, fie autorități, toate lucrurile au fost create prin El și pentru El. Și El este mai înainte de toate lucrurile și toate lucrurile se țin prin El. Coloseni 1, 16 și 17 am citit. Coloseni 1, 16 și 17. Vedeți? El este creatorul tuturor lucrurilor, este un cuvânt care dă viață, viu, și nu doar atât, El susține toate lucrurile. Această teorie a evoluției, care vrea să scoată pe Dumnezeu afară din povestea acestui univers și a creației, uneori creștinii sunt păcăliți de această teorie și chiar dacă ei nu vor să zică nu există Dumnezeu și totul s-a creat fără Dumnezeu, încearcă cumva să împace și această teorie a evoluției și Biblia. Și atunci ei vin cu o poveste ceva de genul: a, nu, Dumnezeu a creat toate lucrurile la început, dar după aia le-a lăsat să se dezvolte și să evolueze singure prin procesele naturale. Și Dumnezeu nu mai este implicat acum. Este o minciună. Spune aici că nu doar că toate lucrurile au fost create prin El, dar toate se țin prin El astăzi. El nu doar a creat la început ca și un ceasornicar trage un ceas și după aia lasă să meargă până când se oprește. Ci El este implicat astăzi. El ține toate lucrurile la un loc. Prin El se țin toate. Da? Este susținătorul acestui univers. Este implicat activ în viața acestui univers. Cuvântul este dătător de viață. Alături de Dumnezeu și alături de cuvânt, în Genesa 1 spune că mai era cineva. Genesa 1 cu 2 spune că la început Duhul lui Dumnezeu era acolo. Da? Aceștia trei erau de la început. Și aceasta este Trinitatea Dumnezeirii. Tatăl, Dumnezeu, Fiul, Cuvântul și Duhul lui Dumnezeu, care se mișca pe deasupra apei. În ziua a șasea, aceștia trei au fost, care spun în Genesa 1:26, haideți să facem om după chipul și asemănarea noastră. Zice acolo în Genesa 1:26 și Dumnezeu a zis, haideți să facem om după chipul nostru. Care e nostru? E unul sau e mai mulți? E Tatăl, e Fiul, e Duhul Sfânt. Este Trinitatea sau Triunitatea Dumnezeirii. Deci cine este Iisus? Cine este acest Fiu al lui Dumnezeu? Mai întâi Ioan spune că El este cuvântul care era de la început cu Dumnezeu, care era egal cu Dumnezeu și prin care s-au făcut toate lucrurile și toate lucrurile există prin El. El este veșnic și El este puternic.
Al doilea punct, cine este acest Fiul al lui Dumnezeu? El este cuvântul întrupat, nu doar cuvântul creator, care era la început cu Dumnezeu și prin care s-au făcut toate lucrurile, dar cuvântul care a luat asupra lui chip de om. S-a făcut om, versetul 14, în Ioan 1. Ioan 1 cu 14, și cuvântul îl identifică, acela despre care am vorbit până acum, care era de la început cu Dumnezeu, care era Dumnezeu prin care s-au făcut toate lucrurile, care era viu și lucrător, acest cuvânt s-a făcut trup și a locuit printre noi și noi am privit gloria Lui, o glorie tocmai ca gloria singurului născut din Tatăl, plin de har și de adevăr. Acest cuvânt veșnic, creatorul tuturor lucrurilor, a devenit ceva. El care era de la început, El care nu avea nevoie de nicio ajustare, de nicio schimbare, nu era nevoie să devină ceva. Noi întotdeauna avem nevoie să devenim ceva mai bun decât suntem, pentru că nu suntem perfecți. Amin? Întotdeauna avem nevoie de schimbare, să devenim ceva. El nu avea nevoie să devină nimic. Pentru că oricine are nevoie să devină ceva înseamnă că nu era perfect. Dar El era perfect. El era de la început, El era veșnic. Și dintr-o dată, El a devenit om. A devenit ceva. Om. A intrat în chip uman. S-a întrupat. A luat asupra Lui chip de om. Trup de carne. A coborât printre noi. A locuit cu noi. Și a trăit ca și om. Creatorul a intrat în creația sa. În chipul creației sale. A devenit om 100%. În Filipeni, capitolul 2, versetul 6. Filipeni 2, de la versetul 6 până la 8. El care măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a socotit ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat de sine însuși, a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor și la înfățișare fiind găsit ca un om. Cuvântul s-a făcut trup. Dacă citim în Evrei, capitolul 10 și versetul 5, El când a venit în lume, a zis Tatălui, Evrei 10 cu 5, de aceea când vine în lume, El zice, tu, vorbește cu Dumnezeu Tatăl, tu n-ai voit nici jertfă, nici dar, ci mi-ai pregătit un trup. Mi-ai pregătit un trup. Adică o viață umană. Un trup de carne. Și El a intrat în acest trup de carne și a trăit această viață de om, așa cum mi-a pregătit-o Tatăl, așa cum era necesară să fie omul perfect, ca să poată să ispășească pentru păcatele tuturor oamenilor. Acesta este planul de mântuire al lui Dumnezeu. Mulți oameni ratează asta astăzi. Și ieri am fost și am vorbit cu oameni. Unii sunt dispuși să vorbească, sunt dispuși să creadă, sunt dispuși să accepte pe Dumnezeu ca și concept, ca și nume. Dar toți cred același lucru. Că vor fi primiți de Dumnezeu prin faptele lor bune. Trebuie să ne rugăm, trebuie să facem fapte bune, trebuie să încercăm să fim buni și așa mai departe. Nu acesta este planul de mântuire al lui Dumnezeu. Dacă se putea ca vreun om să-și recâștige dreptul de a sta în prezența lui Dumnezeu, dreptul pe care l-a pierdut Adam când a fost scos afară din grădina Edenului, din prezența lui Dumnezeu, dacă se putea ca vreun om să-și recâștige dreptul de a sta în prezența lui Dumnezeu prin faptele lui bune, atunci nu era necesar ca acest cuvânt să ia trup de carne. Amin? Amin. Nu trebuia ca El să lase gloria, să se facă rob, să vină aici, dacă se putea. Nu se poate. Niciun om nu poate prin faptele lui bune să-și ispășească păcatele. De aceea Dumnezeu a făcut acest plan ca El, Fiul lui Dumnezeu, să ia chip de om și să devină singurul om perfect care merită să intre din nou în prezența lui Dumnezeu, de acolo de unde Adam a fost scos afară. Și numai prin credința în această perfecțiune a Lui, în umanitatea Lui, în divinitatea Lui, în moartea Lui pentru păcatele noastre, în învierea Lui, pentru învierea noastră, un om poate să-și recapete haina dreptății înaintea lui Dumnezeu. Este un har, adică un cadou. Nu este prin fapte, nu este prin ce putem face noi. Este un har și se primește prin credință. Ori îl primești, ori vrei să adaugi ceva la el. Dacă vrei să adaugi ceva la el, înseamnă că ce a făcut Dumnezeu nu este destul. Planul tău de mântuire, Doamne, nu-i destul. Trebuie să mai fac și eu ceva.
Dar planul de mântuire al lui Dumnezeu este suficient. El a pregătit un trup fiului său. El este Dumnezeu în formă umană, Emanuel, adică Dumnezeu cu noi. Este unicul fiu al lui Dumnezeu, plin de har, spune aici Ioan, versetul 14, plin de har și de adevăr. Harul este bunătatea lui Dumnezeu, bunătatea nemeritată de noi. Noi merităm altceva, dar Dumnezeu totuși ne dă har, ne arată bunătate. Și adevărul este lumina lui Dumnezeu. Noi suntem în întuneric, credem tot felul de chestii, credem tot felul de lucruri, că trebuie să facem aia, că trebuie să facem aia altă, nu suntem siguri de aia, de unde o veni asta, cine devine pentru aia altă, suntem în întuneric. Dar Iisus este lumina lui Dumnezeu. Este adevărul. Vrei să scapi de tot felul de gânduri și de tot felul de îndoieli și de tot felul de, de chinuri din lumea aceasta, că nu știi, o fi bine să fac aia, o fi bine să fac aia altă, să ascult ce zic ea la ProTV, să ascult ce zice ăla, să ascult ce zic americanii, să ascult ce zice rușii, ce zic... Vrei să scapi de toate aceste îndoieli? Atunci vino la Iisus. El este adevărul. El este lumina care te poate călăuzi. Și este bunătatea lui Dumnezeu, harul nemeritat. În versetul 15, Ioan, aici nu este Ioan apostolul cel care scrie Evanghelia, ci este Ioan Botezătorul, da? Ioan a mărturisit despre el și a strigat zicând, el este acela despre care ziceam eu, cel ce vine după mine este înaintea mea pentru că era înainte de mine. Ioan a fost trimis, Botezătorul a fost trimis să mărturisească înaintea lui. Și Ioan a mărturisit că Iisus este acela care trebuia să vină, cel care, deși a venit după el în lume, a fost născut după el și a început lucrarea după el, după Ioan, totuși era înainte de mine. Pentru că el este de la început cu Dumnezeu. El este veșnic. El este Fiul lui Dumnezeu. El este divin. Asta este mărturia lui Ioan de aici. În versetul 16, noi toți am primit din plinătatea lui har după har. Toți am avut ceva de primit de la el. Din plinătatea Lui. Pentru că El nu este doar o umbră, El nu este doar un tipar, El nu este doar o prefigurare, El este plinătatea Lui Dumnezeu, El este tot adevărul, El este împlinirea tuturor tiparelor și prefigurărilor și legii din Vechiul Testament. Tot ce așteptau oamenii, tot ce Dumnezeu le-a povestit prin lege, prin sărbători, prin prefigurări, prin profeți, El este. El este plinătatea și noi am primit de la El har după har. El este adevărul și lumina călăuzitoare. Acestea ne-au fost date prin Iisus, spune versetul 17. Legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul a venit prin Iisus. Legea, care este doar o umbră, a fost dată prin Moise. Dar darul nemeritat, tot ce așteptau oamenii, oamenii au așteptat ca prin lege să găsească mântuirea. Și dacă ținem legea, noi suntem sfinți, noi suntem curați. Noi... Și nu era. Tot ce au așteptat ei, să le dea legea, să le dea profeții, să le dea toate prefigurările din Vechiul Testament, chiar David, chiar Solomon, tot ce au așteptat ei, au primit în Iisus. Iisus a fost împlinirea tuturor acestora. El este harul și adevărul. Toate acestea au venit prin Iisus, nu prin Moise. Cuvântul care s-a întrupat și a locuit printre noi, El este totul. Nu mai este nimic altceva. Dacă El nu ți este de ajuns, atunci ești pierdut. Pentru că nu mai este nimic altceva descoperit pe lângă Iisus. El este totul. Dacă El nu ți este de ajuns, ești pierdut. El este cuvântul veșnic, El este Dumnezeu în formă umană și al treilea lucru, El este gloria lui Dumnezeu, în versetul 18. Singurul Lui Fiu născut. Spune, nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu, dar singurul Lui Fiu născut, adică Iisus, care este în sânul Tatălui, gloria lui Dumnezeu, acela l-a făcut cunoscut. Aceasta este o expresie care îl deosebește pe Iisus din Nazaret de oricine altcineva, singurul lui fiu născut. Este o expresie. Și îl deosebește de oricine altcineva, de orice profet sau slujitor al lui Dumnezeu, de orice înger sau altă ființă creată. Numai unul este așa, singurul său fiu născut. Doar Iisus este singurul său fiu născut. Acela care era în sânul Tatălui, adică divin. Această expresie este întâlnită în Ioan 3:16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Lui Fiu născut. Este diferit, nu este nimeni ca El. Este singurul care vine din sânul Tatălui, adică a sacrificat.
Aceasta este pretenția pe care Iisus a avut-o și pentru care iudeii se enervau la culme când îl auzeau și luau pietre ca să-l omoare. Dacă citim în capitolul 5, versetul 18, de aceea iudeii căutau mai mult să-l omoare, nu numai pentru că dezlega ziua sabatului, ci pentru că zicea că Dumnezeu este Tatăl său, făcându-se astfel egal cu Dumnezeu. Aceasta este expresia care îl deosebea de oricine altcineva. Singurul lui fiu născut. Tot așa și în capitolul 10, versetul 30, el zice, eu și Tatăl una suntem. Și atunci iudeii au luat iarăși pietre ca să-l omoare. Iisus este egal cu Tatăl, este divin. Este, dacă vreți, singura față, între ghilimele, a lui Dumnezeu pe care am văzut-o noi, cei de sub soare. Nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu, zice Ioan, în 1:18. Singurul lui fiu născut, acela care era în sânul Tatălui, acela l-a făcut de cunoscut. Dacă citim în capitolul 14, Ioan 14, versetul 8 și 9, Filip i-a zis, Doamne, arată-ne pe Tatăl și ne este de ajuns. Iisus i-a zis, de atâta timp sunt cu voi și nu m-ai cunoscut, Filipe, cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Cum spui tu, dar arată-ne pe Tatăl? El este unic, singurul fiu născut al lui Dumnezeu, este divin. Acesta este Iisus, cuvântul veșnic, creatorul și susținătorul acestui univers, Dumnezeu în chip de om, plinătatea Harului, bunătății lui Dumnezeu și plinătatea adevărului. Nu mai este nimic pe lângă El. În El Dumnezeu ne-a descoperit tot ce trebuia să știm. Nu mai este niciun secret, nu mai trebuie să cauți niciunde altundeva, nici în stele, nici pe la alți profeți. Toată lumina lui Dumnezeu, tot adevărul este în El. Și El este singurul fiu născut al Tatălui. Una cu Tatăl, divin, plinătatea gloriei lui Dumnezeu. Și haideți să încheiem tot în Coloseni, capitolul 1, care v-am spus că este un capitol care vorbește despre gloria Fiului. Coloseni 1:15 spune, El este chipul Dumnezeului celui nevăzut, cel întâi născut din toată creația. Este chipul Dumnezeului celui nevăzut. Și versetul 19 spune, Tatăl a vrut ca toată plinătatea dumnezeirii, adică divinității, să locuiască în El. Dacă nu ești mulțumit cu El, altceva nu mai este. Altceva nu mai găsești. El este totul. Toată bunătatea lui Dumnezeu, harul și adevărul este în El. Acesta este Iisus. Și eu sunt foarte mulțumitor că Tatăl mi l-a descoperit pe Iisus. Și haideți ca prin viața noastră și prin cuvintele pe care Dumnezeu ni le poate pune în gura noastră, să îl descoperim și noi altor oameni. Un alt lucru pe care îl găsesc atunci când vorbesc cu oamenii și ieri s-a întâmplat la fel, mulți oameni se poticnesc în creștini. Unii sunt pocăiți, alții nu sunt pocăiți, merg la biserică, la ortodox, dar toți se țin că sunt creștini. Și când colo acasă fac niște fapte care nu țin de urmașii lui Dumnezeu. Și atunci oamenii găsesc pricina de poticnire. Haideți să nu lăsăm ca nimeni să se poticnească în viața noastră și să fim o lumină pentru lumea aceasta. Așa cum ne-a chemat Domnul Iisus să fim lumina lumii, să fim sarea pământului și să îl arătăm oamenilor pe Domnul Iisus. Domnul să ne ajute la aceasta.